Am fost și sunt absolventă de ASE, Relații Economice Internaționale, o facultate de prestigiu. Și pentru că existau unele informații, o să public la un anumit moment și media de absolvire a facultății și aceea de absolvire a liceului și a Institutului Pușkin. Eu am studiat în liceu engleză și franceză. ASE-ul, Facultatea de Relații Economice Internaționale, avea politica de a învăța fiecare student minim 3 limbi străine. Și atunci fiecare student a fost introdus aleatoriu la o altă limbă străină în afară de cele studiate în liceu. Evident că acolo exista un profesor și o catedră de limbă rusă. Aleatoriu am intrat în grupa de limbă rusă. Am încercat să mă retrag pentru că aveam și eu prejudecata multora că nu vreau să fac rusă, că toată lumea este spre Occident și că vreau și eu și aveam conceptul că dacă ferească Dumnezeu învăț limba rusă, nu știu ce mi se întâmplă în relația cu Occidentul. N-am putut să mă retrag. Am fost dispusă, dacă vă imaginați, și asta merită reținută, să-mi retrag diploma, diploma de intrare în facultate sau să-mi retrag cererea de intrare în facultate, da? Să renunț la facultate, hai ca să mă exprim mai corect, de să renunț la facultate și să dau în anul următor un examen în care am fost 11 pe loc, da? Atât de disperat am fost să învăț limba rusă. Atât de disperat am fost să nu învăț limba rusă. Până la urmă, profesorul a știut să... Era un foarte bun pedagog, profesorul de limbă rusă și facultatea beneficia de un parteneriat între Guvernul României și Guvernul Rus de a trimite studenți la pregătire pentru mediul de business. Era o bursă de $200 la vremea respectivă, bunicică, comparativă cu alte burse în străinătate. Și profesorul ne-a încurajat să optăm pentru acea bursă și în fiecare semestru, un semestru de jumătate de an am fost în Rusia, la Moscova, veneam în țară, recuperam ceea ce s-a predat, dădeam examene, intram în semestrul următor și dădeam examen. Acolo dădeam de asemenea evaluări ca pentru o facultate paralelă. Deci am studiat în paralel, în limba rusă. Avea o politică foarte interesantă, nu vorbeau deloc engleză. Am plecat de la nivel zero în care mă întrebau cum mă cheamă. Eu ziceam că vin din România, că atâta citisem. Și până la urmă am absolvit acest institut de rusă comercială pentru mediul de business cu examen în limba rusă. O să prezint la un moment dat și certificatul. Da. Fost un efort uriaș. Iar mai după știi aceea, ceva de limba rusă? Mai știu, da, dar n-am mai vorbit. După aceea n-am mai vorbit deloc și evident că se uită. Dar știți ce e important de reținut? Aviz amatorilor care vorbesc prostii. Pentru că după ce am avut această experiență cu cultura rusă, cu mediul social rus, am optat în cunoștință de cauză spre Occident, spre politica occidentală și competiția de pe piața occidentală. Am avut burse și în Austria, de exemplu, am fost la cursuri de pregătire și în Statele Unite și făcând paralela, da, am optat spre Occident. Scrie în CV că sunteți cetățean de onoare al statului Nebraska. Face parte dintr-un curs de pregătire profesională extraordinar de bun, pe care l-am făcut în Statele Unite. Acolo eram duși în diverse state din America și aveam acces la mediile politice și, evident, într-un gest de curtoazie, guvernatorul statului Nebraska, pe studenți eram foarte puțini din toată lumea, ne-a făcut cetățeni de onoare, tocmai pentru că am avut dorința de a înțelege foarte bine cum funcționează societatea americană și a statului respectiv. Așa fac ăștia cetățeni de onoare? Da, da. Serios? Da, a fost o procedură impresionantă. Probabil toată lumea e cetățean de onoare. Toți cei care sunt în aceste programe de excelență, că nu eram într-un program de păscut... Da, mi se pare absolut. Adică, bă, cetățean de onoare ajungi când faci ceva pentru statul ăla. Adică mă gândeam că a salvat pe cineva acolo. Să știți că eram niște studenți, niște tineri politicieni, că era un curs politic, tineri politicieni pe care îi considerau de perspectivă din toată lumea și pentru ei era o onoare să înțeleagă cum funcționează societatea americană. Nu e de aici de acolo, numai noi minimalizăm și aruncăm în derizoriu aproape orice lucru frumos pe care putem să-l obținem.